Campion național la 600, campionul nostru Ionel Pascotă. A fost bătaie mare și anul acesta la 600 Supersport. Finala campionatului național a fost etapa cu numărul 5 și a avut loc pe circuitul de la Arad, acolo unde se ține de aproape un deceniu această cursă. Iar prima etapă a fost la Seres, în Grecia. Ionel, te rog să mă corectez dacă am greșit cu ceva. Prima etapă la Seres, în Grecia? Nu. Asta este Supersport, Eduard Sotaci, Adrian Ciușdea și Ionel Pascotă. Mulțumim frumos! O să-l rog pe Ionel să rămână foarte aproape, pentru că mergem la clasa 1000, Superbike. Și aici, pe locul 3, este Ionuț Mistode, de la BCS Motorsport București. Ionuț nu este aici. Locul 3, locul 2, Savin Zabarcencu, de la TCR București. Și pe primul loc, Ionel Pascotă. Ionel s-a impus fără mari probleme și anul acesta. Bulgar cu care se bate Ionel, e vorba de Ivan Grozev în campionatul european. Aici vorbim de campionatul național și iată-l pe Ionel Pascotă, care câștigă ca și anul trecut și la 600 și la 1000. Pe locul 3 Ionuț Mistode și pe locul 2 Sabin Zabarcencu, de la TGR. Ionel, trebuie să rămâi aici pentru că în afară de performanțele din campionatul național, câțiva s-au avântat și în competițiile europene și e vorba de 4 sportivi. Îi voi invita pe toți cei 4 să urce aici pe podium și chiar pe primul loc, pentru că chiar dacă nu au obținut acest loc în întrecerile la care au concurat, merită din plin să fie pe primul loc. Încep cu clasa 125 SP, tenis Brescu de la Lupo Racing Timișoara. L-ați mai văzut? La Moto 3 a obținut locul 3 Petru Chiriță de la Caraș Moto Racing Reșița. Primul loc Vlad Alexandru Bar. Vorbesc, atenție, de competițiile europene. Și locul 2 la 600 Ionel Pascotă, de la Pascotă Ioan Ilie Timișoara. Mulțumim frumos! Au niște medalii speciale cu numele pe ele, obținute la Istanbul. Bogdan Perțe de la Lupo Racing Team Timișoara. Mircea Domcean de la Pascotă Ioan Ilie Timișoara. Și pe tăticul de la Supermoto Sorin Trăistaru de la Arici Supermoto Arad. Haideți, vă rog! Locul 3 Bogdan Perțe, locul 2 Mircea Domcean și pe primul loc Sorin Trăistaru. Mircea a fost campion în 2011 la Hobby.
A trecut anul acesta la clasa mai mare și a obținut o performanță notabilă, locul 2. Nu a fost însă suficient pentru a-l trece pe Sorin Reistaru. Merită din plin aplauzele dumneavoastră. 3 campioni. Urmează momentul cel mai important al acestei seri, pentru că vor veni aici sportivii anului 2012 și voi începe cu disciplina de motocross și cu favoritul local. E vorba de George Căpăl de la Petra Zărnești. Următorul, dar nu ultimul, veți vedea de ce, este Robert Cristian Tompa de la Șugaș Sfântul Gheorghe. Toți campionii sunt premiați de către președintele Federației. Primesc câte o plachetă din partea președintelui și un plic din partea sponsorului. La viteză, Ionel Pascotă, de la Pascotă, Ioan Ilie, Mișa.